Marți seara la ora 20, în cadrul Realități și Perspective Magazin, vă așteptăm cu un grupaj informativ de la colaboratorii noștri din studioul din Ierusalim al TV7. Tot atunci aflăm de la TPS că ambasadorul Israelului la Națiunile Unite, Gilad Erdan, a prezentat marți Consiliului de Securitate al ONU un plan pentru combaterea terorismului global și că Ministerul Apărării din Israel va livra 17 sisteme radar către Ministerul Apărării din Slovacia. De la GNA aflăm că venezuelenii traversează una dintre cele mai dramatice crize socioeconomice din istoria lumii. Că Open Doors a făcut publică lista World Watch din 2021, evidențiind primele 50 de țări care sunt cele mai aspre în ce privește persecuția creștinilor și că taperele de iarnă organizate de Mercy Projects transformă vieți pentru Dumnezeu. În final, vă invităm să urmăriți Romanian Television Network Chicago cu scurtul lor grupaj de știri. Așadar, vă dăm întâlnire marți seara la ora 20 la Realități și Perspective Magazine.